Salutare lumea Denis și eu la un mic info video, în acest mic info video, să zic așa. Vreau să vă zic de ce nu am stat și ce o să fac cu acest canal. Păi, de ce nu am stat? Deoarece știți voi cum e cu școala asta. La început multe teste, ascultări, chestii din astea și, na, știți voi, așa că m-am gândit dacă pe mine m-a ascultat așa mai multe note, alții nu prea mai au note. Și am zis că vine săptămâna altfel, vacanța, după aia relax la școală, că mai ai pe ăștia de ascultat, pe mine m-a ascultat. Azi, frate, de ce să mă apuc și eu ca lumea? Adică, în sensul ăla că mă apuc ca lumea, un episod la 2 zile vă promit că postez. Deci, vă promit că postez. Și, na, am zis să mă apuc și eu ca lumea, frate. Da. Acum, nu știu ce să fac, ce să vă mai zic, adică ce să fac. Am zis să fac un mic info video, că vreau să mă chinui să mă enervez cu SG-ul și na, am zis să fac un mic info video. Păi, nu știu băieți, cam așa am vrut să vă zic și eu că ce a fost cu inactivitatea mea și că mă reapuc de YouTube, mă reapuc, în ghilimele mă reapuc. În fine, păi cam așa cu acest mic info video, eu am fost Denis, pe data viitoare, bye bye.